Astăzi vom porni într-o călătorie prin fascinanta lume a teoriei echilibrului general și a optimului, o teorie fundamentală în economie care ne ajută să înțelegem cum se mișcă cererea și oferta și prețul pe termen lung. Vom analiza conceptele cheie ale lui Leon Walras și Vilfredo Pareto și vom descoperi cum prețul real poate fi interpretat ca un dezechilibru al pieței. Haideți mai întâi să vedem cum se prezintă astăzi piețele și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 30 aprilie 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din America. Rata dobânzii de referință rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastru este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este 53% bearish. Piața financiară în SUA, raportată la media pe 200 de zile, este poziționată deasupra mediei 61,2% și sub medie în proporție de 38,8%. Așa se prezintă calendarul economic până acum în această săptămână. În luna aprilie, inflația în Germania a crescut la 2,4%, arată datele preliminare publicate de Biroul Federal de Statistică. Inflația de bază, care exclude alimentele și energia, a fost de 3%, în scădere față de nivelul înregistrat în martie 2024 de 3,3%, relatează Reuters. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. După câteva zile cu volatilitate mai ridicată, indicele fricii VIX coboară sub valoarea de 15 și reintră în canalul de nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 44, o valoare ce indică încă frică în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. După zilele de scăderi, indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, consolidează, ca și indexul companiilor mici Russell 2000, posibil chiar să revină pe creștere. Fed scade puțin masa monetară aproape în fiecare săptămână și menține rata dobânzii de referință la același nivel destul de ridicat, adică regimul rămâne quantitative tightening. Includ în analiză și graficul BET pentru a observa piața acțiunilor din România, care consolidează în apropierea maximului istoric. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Sunt curios să aud părerile voastre. Vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ce părere aveți despre teoria echilibrului general? Mai e de actualitate în vremurile de astăzi? Imaginați-vă o piață ca o sală de bal unde cererea și oferta joacă rolurile de dansatori. Pe de o parte avem cererea, reprezentată de cumpărători entuziaști care își doresc bunuri și servicii. Dorințele lor sunt influențate de o serie de factori precum prețul bunului, venitul disponibil, preferințele lor și prețurile bunurilor alternative. Pe de altă parte avem oferta reprezentată de vânzătorii care își doresc să își vândă produsele. Ei iau în considerare costurile de producție, prețurile factorilor de producție și așteptările lor cu privire la prețul viitor al bunului. Dansul lor se intensifică până când ajung la un punct de armonie perfectă, echilibrul pieței. Aici, prețul bunului se stabilește la un nivel optim, satisfăcând atât nevoile cumpărătorilor cât și dorințele vânzătorilor. Cantitatea cerută de bunuri este egală cu cantitatea oferită, creând un echilibru delicat. Dar ce se întâmplă dacă armonia este perturbată? Walras și Pareto au observat că prețul real, adică prețul ajustat la inflație, poate fi interpretat ca un semnal al dezechilibrului pieței. Pentru a înțelege când prețul real este prea mare, imaginează-ți că te afli la un concert extrem de popular, dar biletele sunt extrem de scumpe. Această situație indică o supraofertă, adică mai multe bilete disponibile decât doritori. Vânzătorii, în încercarea de a-și vinde biletele, vor fi nevoiți să scadă prețul, conducând la o scădere a prețului real și o revenire la echilibru. Acum, pentru a înțelege când prețul real este prea mic, imaginează-ți că ești la un magazin alimentar unde pâinea este extrem de ieftină.
Această situație indică o supracerere, adică mai mulți oameni doresc pâine decât este disponibilă. Cumpărătorii, dispuși să plătească mai mult, vor determina o creștere a prețului real și o revenire la echilibru. Să explorăm mai detaliat cum se manifestă teoria în viața reală. Pe piața agricolă, o recoltă bogată poate duce la o supraofertă de produse agricole, scăzând prețul real al alimentelor și beneficiind consumatorii. Pe piața imobiliară, o creștere a cererii pentru locuințe, determinată de o creștere a populației, poate duce la o supracerere, crescând prețul real al caselor și punând presiune pe cei cu venituri mici. Pe piața petrolului, instabilitatea politică din regiunile producătoare de petrol poate duce la o scădere a ofertei, crescând prețul real al petrolului și afectând costurile transportului și producției la nivel global. Călătoria noastră prin teoria echilibrului general și a optimului ne-a dezvăluit o lume fascinantă a interacțiunilor complexe dintre cerere, ofertă și preț. Am explorat conceptele cheie ale lui Walras și Pareto, am înțeles cum prețul real poate fi interpretat ca un semnal al dezechilibrului pieței și am analizat exemple concrete din diferite domenii. Această prezentare este un rezumat concis și oferă doar direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Voi continua să postez 2 videouri pe săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți pentru a înțelege mai bine domeniul economic. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Este important pentru mine să ajung la 1000 de abonați. Apăsați butonul de like dacă apreciați munca mea și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa noastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!